Salutare lumea și bine v-am găsit la al doilea episod de Minecraft, dacă vedeți. Armura asta pe mine nu m-am dat pe creativ. Am minat și o să vă arăt cât am minat. Am dat un pic și de la, dar am stins-o că am văzut că tot vine spre mine și eu aveam o galetă de apă la mine. Și am stins-o. Îmi zice să vă arăt unde a dat de lavă. N-am dat aici am găsit diamante. Și am găsit iron, cu ce să sparg diamantele. Acolo am mai găsit câtva iron și pe diamante. Și acolo tot diamante. Unde eram? Hai să vă arăt unde am găsit lavă. Dar acum nu mai e lavă, că am stins-o. Am spus să caut casă și nu e casa mea, foc. Deci acolo era. Da, azi nu știu ce o să fac. Da, am făcut un video. Dar s-a șters. Și atunci eram plin de nervi. Știți ce e aia plin de nervi? Oameni, cați așa. Deci nu puteam să-mi exprim cuvintele. Cum să se șteargă filmulețul. Azi am lemnul ăsta și aia. Cred că azi știu ce o să fac. Să facem acoperișul acasă din asta. Cred. Nu știu. Nu știu cât îmi ajunge. 26. Bun. Faceți și seara. Bine. Toate astea nu m-am dat pe creativ, eu jur. Aici 32 de diamante și un iron mai am. Am făcut poarfica asta. Acum putem. Și da, vreau să vă spun ceva. Vreau să fac și cu verișoara mea am challenge. Și vă rog să-mi lăsați în comentarii am ori. Adică înseamnă am făcut ceva din astea. Da, vreau să încep o serie de Slither.io episodul 1. Nu știu cum o să încep. Deci da, hai să nu mai vorbim atât, să ne apucăm de acoperiș. Vedeți, cum vedeți, eu am și scări. Și scările cred că o să le las aici. Așa. Că știu. Așa. Punem. Oh my god. Așa, o să o las așa. Pentru că când vreau să urc, folosesc de ea. E scări, adică. Aici dacă ne ajunge, dar nu contează, avem o fașică, mai mergem și mai luăm videoul ăsta, o să fie cam scurt, zic eu. Da, cam scurt, cam de vreo 12-13 minute, cam pe aici. Nu o să filmez mult, că și așa am de plecat undeva. Și mai am vreo 2 minute până să plec, dar asta nu-i baie. Oh my god!
asta. Am mâncat ceva. Unde am pus? What is this? Exact aici am pus. Oh, acum. Dar nu uitați, vă rog, să nu uitați în comentarii am. Vă rog. Dar vreau să fac o serie de Minecraft multiplayer, tot cu verișoara mea. Că mă bate la cap. Hai, te rog. Te rog. Hai, facem. Și mi-a spus facem. Nu uitați să mă lăsați în comentarii. Uitați. Și da, vreau să vă spun ceva. Am un prieten, adică nu dați voi seama. Prieten, adică nu jucăm fotbal din asta. Nu. Aici un canal de YouTube. Nu, de fapt suntem amici. Dacă nu, are și un canal de YouTube. Îl cheamă Molnar Fabian. Canalul lui o să-l las în descriere. Are și el 5 abonați. Eu mi-am dat de apucă de YouTube. Când am văzut pe el face videouri de handball. Să vedeți la el, să vedeți canalul lui în descriere. Și când scrieți Molnar Fabian, scrie mai întâi Molnar Fabian. Și canalul lui o să-l vedeți al doilea. Eu sunt abonat. Mi-a spus eu că și am spus că mă abonez. Și m-am abonat. Ce am putut să fac? Nu puteam să nu mă abonez. Da. Și bărul meu are și el un canal de YouTube, îl cheamă Alex Turcu. Da. Îl cheamă Alex Turcu și are și el, dar nu are multe video, are și el un video de-abia. Cum cântă. Vă rog să vă abonați și la el. Da. Da, el când scrieți canalul lui Alex Turcu, o să-i vedeți poza al doilea. O să vedeți o poză cu selfie stick-ul îmbrăcat la cămașă și nu mai știu, un papion negru. Face poză cu selfie stick-ul afară. Dați-mi jos. Are un videoclip și parcă 2 abonați sau 3, nu știu. Fabi mi-a spus apucă-te și tu de YouTube. M-am apucat și iată că am mai mulți abonați ca el. El murea de ciudă la școală. Spunea, cum să ai tu mai mulți abonați ca el? Spun eu, na, uite așa. S-a plin de fapt. Stai, am găsit ceva aici. Păi eu dau... Nu, scările înapoile.
Iată, du-te acolo, așa. Tu, ia dați tu de aici. Așa. Da, cred că o să închei aici episodul. Deci, da. Cam atât cu acest video. Nu uitați să dați like, să abonați. Bye, bye.